Salutare, dragi prieteni! Bine ați revenit pe canal! Astăzi familia Diaconu vă ia la livada de migdale. Noi ne-am îmbrăcat frumos și acuși ne ducem. Iată și Irinuța și astăzi este îmbrăcată într-o rochiță și într-un paltonaș croșetat. Noi ne-am pornit! Să știți că livada se află la Drăgușeni, în raionul Strășeni. Noi am ajuns la livadă. Uitați-vă ce frumusețe! Când am intrat în livadă, am văzut foarte mulți copaci înfloriți care aveau flori și albe, dar și roz. Acolo era o frumusețe de nedescris. Copiii alergau prin livadă și erau foarte încântați. Irinuța, îți place? Eu prima dată vin la livada de migdale. Livada, să știți că era foarte mare. Aici, familia noastră se plimba prin livadă. Irinuța! Da, Sofia! Bogdan, ce faci? Și Irinuța cu el? Da? El bate tobile. Irinuța! Noi la livada de migdale am făcut și poze cu familia. Dacă doriți să le vedeți, puteți să intrați pe contul de Instagram al mamei. Da? Și de acolo a văzut un fluturaș. Da? Wow, ce frumos! Noi acum facem cu fiecare copil poză. Fetele acolo aleargă. Noi cu peripțiați, da? Era o căzut în iarbă și toate nu o iarbă. A primit sau Ne-am făcut o poză și s-o primit, da. Mititica. Da, și cade pe jos, toată se murdărește. Căluță. Irinuța. Săracă de ghe. Noi cu așa vrem să facem poze la cal. Irinuța, tu ce faci? Ce faci, Gogoașa? Ții, Gogoașa! Acolo este calul. Copiii, să știți că au fost foarte entuziasmați când au văzut calul. Ei, pentru prima oară, au stat aproape de un căluț. Hai, pune mâna, Bogdan. eu? Bogdan, tu tot vrei? Bogdan tot vrea. El de la început când a venit în livadă, el vrea cu calul. Eva, ce faci? Filmezi? Irinuța plânge pentru că vrea stabilizatorul. El e pornit. Stai! Bogdan o pregătește mâncare pentru cal. Bogdan! Aici deja Bogdan cu David s-au urcat pe cal. Ei pentru prima oară au călărit un căluț. Să știți că Bogdan a fost cel mai entuziasmat. Este foarte frumos când vezi cum surorile se joacă între ele. Aceste momente sunt plăcute pentru părinți. Băieții vin! Sofia, este frig, da? Mama, nu? Vin băieții! Acum noi ne urcăm. A fost bine? Aici deja a doua tură, eu cu Sofia și cu Eva am urcat pe cal. De sus se vedea o priveliște foarte frumoasă a livezii.
Această experiență a fost una foarte plăcută pentru noi. Calul, să știți că era unul cu minte. Noi ne-am dat calul și deja ne ducem acasă. Hai, Bogdan, Știți că nouă tata cum ne-a povestit o întâmplare de când el era mic, căci a căzut de pe cal. Dragilor, acesta a fost videoclipul nostru, iar dacă ați mai fost la livada de migdale, scrieți-ne în comentarii. Noi vă îmbrățișăm și vă spunem pe curând, pa, pa!